Bună ziua! Bună ziua, domnul primar, domnul secretar. Deschidem ședința de astăzi prin a supune la vot procesul verbal de la ședința anterioară. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Domnul secretar, toată lumea pentru. Voi da citire ordinei de zi de la ședința de astăzi. Proiect de hotărâre privind stabilirea măsurilor și sancțiunilor pentru aruncarea deșeurilor în alte locuri decât cele special amenajate, propus de domnul primar. Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului special al reprezentantului legal al Unității Administrativ-Teritoriale, Comuna Blăgești, pentru ședința adunării generale ordinare a acționarilor SC Compania Regională de Apă Bacău S.A. din 17/11/2025, 18/11/2025, propus de primar. Proiect de hotărâre privind revocarea hotărârii Consiliului Local numărul 78 din 7/11/2023 privind stabilirea indemnizațiilor lunare pentru funcțiile de demnitate publică, respectiv ale primarului și viceprimarului Comunei Blăgești, precum și a indemnizației maxime lunare pentru consilierii locali, începând cu data de 01/01/2024, propus de domnul primar. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Blăgești pe anul 2025, propus de domnul primar. Proiect de hotărâre privind avizarea planului urbanistic zonal, construire hotel, centru de tratament și wellness și funcțiuni complementare, inițiat de investitorul privat SC Rustrans SRL, cu 11060610, propus de primar. Și ultimul proiect de hotărâre privind aprobarea ocupării definitive a 1 metru pătrat cu drept de uz gratuit pe durata existenței instalațiilor și temporarea 628 metri pătrați cu drept de servitute pe durata execuției lucrărilor de construire și pe durata existenței instalațiilor, teren din domeniul public al Comunei Blăgești pentru SC Ines Group SRL, UI 4021138, propus de domnul primar. Supunem la vot ordinea de zi de astăzi. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Domnule primar? Bună ziua! Bine ați venit! Primul proiect de hotărâre privind stabilirea măsurilor și sancțiunilor pentru aruncarea deșeurilor în alte locuri decât cele special amenajate. Articolul 1. Se aprobă regulamentul privind stabilirea măsurilor și sancțiunilor pentru aruncarea deșeurilor în alte locuri decât cele special amenajate. Articolul 2. Se interzice aruncarea, abandonarea, depozitarea sau incendierea deșeurilor de orice fel, menajere, ambalaje, vegetale, materiale de construcții, etc., pe domeniul public sau privat al comunei, ori în alte locuri nepermise. Persoanele fizice și juridice au obligația de a utiliza recipientele și platformele special amenajate și de a respecta programul de colectare stabilit de operatorul de salubrizare. Constituie contravenții următoarele fapte: aruncarea sau abandonarea deșeurilor pe domeniul public sau privat al localității, depozitarea deșeurilor în afara recipientelor, nerespectarea prevederilor regulamentului aprobat prin prezenta hotărâre. Contravențiile se sancționează după cum urmează: persoane fizice, amendă de la 500 la 2000 de lei, persoane juridice, amendă de la 2000 la 5000 de lei. Articolul 4. Constatarea contravențiilor și aplicarea sancțiunilor prevăzute la articolul 3 se realizează de către Poliția Locală, împuterniciți ai primarului, alte organe cu atribuții de control conform legislației în vigoare. Articolul 5. Pe lângă sancțiunile contravenționale, contravenienții pot fi obligați să curățe și să readucă terenul afectat la starea inițială în termen de maximum 24 de ore de la constatare. Articolul 6. Prezenta hotărâre intră în vigoare la data adoptării, va fi comunicată primarului Comunei Blăgești, instituției prefectului județului Bacău
și se aduce la cunoștința publică prin afișare la sediul primăriei pe pagina de internet a instituției. Avem referatul de aprobare, necesitate și oportunitate, baza legală, scopul reglementării, concluzii. Și încă o dată referatul. Da, am avut control de la Garda de Mediu și nu aveam chestia. Am avut într-o hotărâri mai vechi, era cam depășită. Trebuie să ne punem la... Supunem la vot, nu? Da, cum știți dumneavoastră. Supunem la vot primul proiect. Cine este pentru? Potrivă? Abținere? Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului special al reprezentantului legal al Unității Administrativ-Teritoriale Comuna Blăgești pentru ședința Adunării Generale Ordinare a Acționarilor SC Compania Regională de Apă Bacău S.A. din 17 a 11 a 2025 sau 18 a 11 a 2025. Articolul 1. Consiliul Local al Comunei Blăgești, în calitate de autoritate administrativă autonomă deliberativă a acționarului în SC Crab S.A., acordă mandat special reprezentantului său legal în adunare generală a acționarilor SC Crab S.A. să voteze pentru în adunarea generală ordinară a acționarilor SC Crab S.A. din data de 17 a 11 a 2025 sau 18 a 11 a 2025 la hotărârile prevăzute la punctele 1-5 ale ordinii de zi comunicate prin adresa SC Crab S.A. numărul 15239 din 14 a 10 2025. Articolul 2. În cazul în care nu vor fi întrunite condițiile de quorum pentru ședința adunării generale ordinare din 17 a 11 valabilitatea mandatului prevăzut la articolul 1 din prezenta se extinde pentru ședința din data de 18 a 11, menținându-se votul favorabil. Articolul 3. Prezenta hotărâre va fi comunicată reprezentantului legal al Consiliului Local al Comunei Blăgești în adunarea generală a acționarilor SC Crab S.A. domnului Corbu Artur Alexandru din cadrul compartimentului de resort al aparatului de specialitate al primarului Comunei Blăgești, Companiei Regionale de Apă Bacău, prefectului județului și va fi făcută publică în condițiile legii. Și la articolele alea sunt cam așa. Pe aici. Aprobarea rapoartelor, articolul 1, aprobarea rapoartelor de evaluare, desemnarea unui administrator provizoriu pentru o durată de maxim 5 luni sau până la data numirii unui administrator selectat potrivit procedurii prevăzute de lege pentru a completa numărul de membri ai Consiliului de Administrare. 3. Desemnarea reprezentantului municipiului Bacău în AGA Crab de a semna contractul de mandat al administratorului numit punctul 2 sus menționat, aprobarea rectificării bugetului de venituri pentru anul 2025 și 5. Împuternicirea persoanei fizice care va îndeplini formalitatea de publicitate și înregistrarea hotărârii adunării generale ordinare a acționarilor la Registrul Comerțului. Asta e tot. Putem vota și proiectul numărul 2. Cine este pentru? Potrivă, abțineri, toată lumea pentru. Da? Proiect de hotărâre privind revocarea hotărârii Consiliului Local numărul 78 din 7 a 11 a 2023 privind stabilirea indemnizațiilor lunare pentru funcțiile de demnitate publică, respectiv ale primarului și viceprimarului Comunei Blăgești,
precum și a indemnizației maxime lunare pentru consilierii locali începând cu data de 1/1/2024. Luând act de referatul de aprobare a primarului, avizul comisiilor de specialitate în temeiul articolului 129 privind codul administrativ hotărăște. Articolul 1. La data adoptării prezentei hotărâri se revocă hotărârea Consiliului Local numărul 78 din 7/11/2023 privind stabilirea indemnizațiilor lunare pentru funcțiile de demnitate publică, respectiv ale primarului și viceprimarului Comunei Blăgești, precum și a indemnizației maxime lunare pentru consilierii locali începând cu data de 1/1/2024. Primarul Comunei Blăgești va dispune măsuri pentru identificarea și corectarea erorilor constatate în modul de calcul a indemnizațiilor demnitarilor și a salariilor brute care au fost stabilite impuse de normele cu caracter derogatoriu adoptate succesiv până în prezent. Secretarul General al Comunei va asigura comunicarea prezentei autorităților și persoanelor interesate. Vom da o leacă înapoi salariul primarului, viceprimarului. Haideți să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Potrivă? Abțineri? Abțineri? 2 abțineri. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Blăgești pe anul 2025. S-a făcut rectificare și la sus de acolo și așa, am primit aici deja. Avem la București. Nu o fi pe aici undeva. La noi nici nu ne-au dat, nici nu ne-au luat. Ne-au luat 186.000 și ne-au dat 95 cu 91, tot 186. Adică ne-au luat din... Se cheamă buget echilibrat. Foarte echilibrat, da. Nici deficitar, sume alocate din cote defalcate din impozit, din impozitul pe venit. Ne-au luat 186.000 și ne-au dat sume alocate din cote defalcate 95.000 odată și încă 91.000 odată. 186, exact. Tot atât. Atâta Buget ne-au luat. echilibrat. Echilib nou, tot echilibrat. Și mai este la școala, de la școala Valea lui Ion, a trecut la școala Blăgești 22.500 de lei cu școala de la Pescăreni. Bugetul la PRL pentru... Și atât. Adică la noi nici nu a crescut, nici nu a scăzut. Ne-au dat, cât ne-au dat, atâta ne-au luat. Putem supune la vot și proiectul numărul 4. Cine este pentru? Potrivă? 4. Bugetul. Numărul 5, de aici, cred că. De aici, dacă... Și unde e? Proiect de hotărâre privind avizarea planului urbanistic zonal, construire hotel, centru de tratament și nu știu ce, și funcțiuni complementare. Inițiat de investitorul privat Seceru Stran SRL. Articolul 1. Se avizează favorabil documentația de amenajare a teritoriului și urbanism, plan urbanistic zonal, construire hotel, centru de tratament și nu știu ce scrie în nivel wellness, nu știu ce înseamnă, și funcțiuni complementare. Spauri? Da. Inițiată de investitorul privat Seceru Strans, întocmit de SC Arhimod Bacău SRL, prevăzută în anexa care face parte integrantă din prezenta hotărâre. Prezenta hotărâre va fi comunicată instituției prefectului, arhitectului șef din cadrul aparatului de specialitate a primarului Comunei Blăgești, inițiatorului planului urbanist zonal, și va fi adusă la cunoștință publică în condițiile legii. Și aici avem un memoriu de prezentare cu amplasament,
Unde se construiește? Locația. Acolo. La Vlad, Acolo în... Aici. Supunem la vot proiectul numărul 5. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Toată lumea pentru? Proiectul numărul 6, domnul primar. Știam de ce nu mai văd. Proiect de hotărâre privind aprobarea ocupării definitive a 1 metru pătrat cu drept de uz gratuit pe durata existenței instalațiilor și temporar a 628 metri pătrați cu drept de servitute pe durata execuției lucrărilor de construire și pe durata existenței instalațiilor, teren din domeniul public al Comunei Blăgești pentru SCI Ines Group SRL. Se aprobă în scopul executării lucrărilor de construire, realizarea infrastructurii de broadband și racordare la rețeaua de energie electrică existentă printr-un branșament nou în județul Bacău, AT Blăgești, localitatea Poiana Negustorului, din cadrul proiectului Infrastructură Broadband în județele Bacău, Iași, Neamț, Vaslui și a operării, întreținerii și exploatării echipamentelor proiectului conform anexe la prezent. internet. Le puni Nu stă internet gratuit tot timpul, să aibă, să vadă, să poată scrie, Poate face. să nu mai plătească. Să nu se plictisească, da. Știi, când nu-i convine ceva, îi trimite direct acolo. Asta este. Ocuparea temporară a 628 metri pătrați din terenul care face parte din domeniul public al comunei și drept de servitute pe durata execuției lucrărilor. Anexa face parte integrantă din prezenta hotărâre. Prezenta revocă hotărârea Consiliului Local Blăgești numărul 45 din 2025 pentru constituirea dreptului de uz și a servituții de trecere cu piciorul și cu mijloace de transport în favoarea SC Ines Group. Articolul 4. Prezenta hotărâre va fi comunicată compartimentului Registru Agricol și Cadastru din Primăria Blăgești, Ines Group SRL, prin GAU SRL, cui nu știu ce, și va fi adusă la cunoștința publică în condițiile legii. Articolul 5. Prin grija secretarului general al Comunei Blăgești, prezenta hotărâre se comunică în termen legal instituției prefectului județului Bacău pentru verificarea legalității. Aici avem proiectul tătii. Da, e un proiect care le dă la nu știu câte localități din județul Neamț, Iași și Bacău. La început fără bani și după aceea... Dar după aceea ce? Ce le face? Da, am avut și noi internet și când nu a fost gratis proiectul ăla în Poianu și după aceea și-o luat șantian și și-o plecat. Trebuia să-i plătim Când se după ce termină, lucrare. să-și ia stâlpul și-o plece. Și a fost gratis pentru un proiect. Da, dragul. Știți, exact. Dar și nu luat, că Telecomul Iași. stâlpul ce la ei deja. Nu, dar vreau să zic, în sensul că nu mi-au mai oferit servicii decât contra cost și mult. Păi da, Adică vreau să scoată și ce-o da gratis, dar nu mai o oferi 5 ani. Cu gostării, 3 zile de gratis, cu urmă nu le-au luat. Așa va fi și cu internetul ăsta. Nimeni nu se oferă gratis. Nimic. Nu vine așa chiar. Da, normal. Supunem la vot și proiectul numărul 6, vă rog. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Încheiem ședința de astăzi.